păstra pacea în România și a nu se implica în războiul din Ucraina, care nu ne privește pe noi românii. Președintele Iohannis se pronunță că va ajuta și va sprijini militar Ucraina atâta timp cât va fi nevoie. Să o facă ca persoană fizică, nu în numele poporului român. Românii nu-și doresc război, nu-și doresc implicarea României în război. Săptămâna trecută am fost informați în Parlamentul României, am fost informați cu privire la faptul că Ministerul de Interne și Ministerul Apărării va pune la dispoziție trupe pentru a fi trimise să lupte în afara granițelor țării. Nici o televiziune nu a dat această informație, deși au fost toate prezente în Parlament. Românii trebuie să știe că se lucrează la acte premergătoare intrării României în război. Sunt chemați la unitate rezerviștii. Mi-a a ieșit public și a spus că nu există așa ceva, că nu sunt Ba da, sunt foarte multe persoane. De jumătate de an să știe. Ordinul de chemare, iar ulterior ordinului de chemare se va face ordinul la încorporare. Acum se face o analiză. Ok, luptăm pentru pacea României, dar n-ar trebui totuși să luptăm și pentru pacea Ucrainei. Până la urmă, acolo este un război care mor oameni. Românii trebuie să știe că războiul din Ucraina nu ne privește sub nicio formă. Ce treabă avem noi cu Ucraina nu este membru NATO, nu este membru... Ești româncă sau ucrainean? Poate fi ucrainean. Nu mă referam la faptul de a lupta în război. Vorbești ucrainește și România a ajutat foarte mult Cât să-i ajut? refugiații ucraineni. Și ajutăm în România continuare. cheltuie sute de milioane de euro pe lună. În condițiile în care Ucraina, regimul nazist din Ucraina, ne înjunghie preoții români ortodoxi din teritoriile românești, aflate încă sub influența Ucrainei, adică în Ucraina. Iar regimul lui Zelenski a anulat toate drepturile românilor, a anulat școlile în limba română, iar noi oferim copiilor și cetățenilor ucraineni foarte mulți bani. Un copil român are alocație de 240 de lei, în condițiile în care un copil ucrainean are 3000 și ceva de lei. 3700 de lei. 3700, noi nu avem salarii. Dumneavoastră văd că aveți și drapelul la gât. În primul rând vă felicit că sunteți una dintre puținele televiziuni care a venit la un marș patriotic. Aici sunt mulți tineri și reprezentativi, să știți că nu sunt oricine aici în piața asta. Și chiar dacă sunt 50-100 cum prezintă unii pe mainstream-uri, eu sunt președintele la 2,5 milioane de oameni, la Federația Pensionarilor Publici, Federația Societății Civile Românești, lui lui Soros, de care am impresia că nu vrea să audă nimeni, pentru că i-a băgat pe ăștia în față. Eu sunt om cu mai multe universități și am venit în stradă pentru a-mi apăra copiii mei de război, pentru a le asigura o pace, pentru că am 5 copii, din care 2 înfiați și nu